Hello guys, today, Doamne, m-am apucat cu engleza. Astăzi o să ne jucăm Cheese Escape pe Roblox și vreau cel puțin la chapter 2 să ajungem. La chapter 2 o să fac partea a doua, pentru că stai să dau un pic mai încet că... Bun. Așa. Luăm o brânză. Ok. Eu știu mai exact ce să fac pe jocul ăsta. Că m-am mai jucat cu prietenii. Da, cu prietenii mei. Parcă vezi că mi-apare bobiță în față. Ok. E destul de greuț, doar că e bine că atunci când mori îți rămân brânzele, dar trebuie să iei iarăși chile de la început. Luăm o brânză de aici. Ia-o, stă pe masă. Ok. Am intrat. Și acum trebuie să punem codul. Codul este 3, 8, 4, 2. M-am speriat de omul ăsta. Mexico. Ok, și mergem ca Melci, de fapt mai rău ca Melci. Bun, cu ușa aceea o să vi se deschidă după ce băgați cheia roșie, parcă, sau nu mai știu. Dar dacă vă luați după pașii mei, să reușiți. Mergem acum la safe zone. Bun. Vai de mine. Eu stau aici până pleacă. Nu cred că e pe aici. Mă duc repede. Și acum trebuie să mergem iarăși în cheia verde. Ok. Dar de ce te cheamă Messi Goat? Că Messi nu este o capră. Ok. Ia uite-mă unde am... Da, eu trebuia să mă duc pe acolo. Măcar am luat această brânză.
Unde e? Aoleu, aoleu, aoleu. Mă duc așa și văd ce se întâmplă. Hai că e bine. Ok. Așa, și acum e bine că... Și vă duceți în portal acum. Eu zic să faceți și obiul pentru că... Nu. Pentru că sus mai este o brânză. Ok. Taram! Bun. Și acum vă duceți pe aici. Unde sunt? Season. De ce am coborât? Am coborât acolo. Trebuie să pun plin cu... Aoleu. Oh my gosh, am reușit. Aici este cam greu să... Deci nu mai trebuie să mă mai întorc acolo. Mișto. Gen, ușa aia neagră se deschidea dacă apăsai un buton. Ați văzut butonul acela la... acolo... Aici sus? Să vă arăt butonul. Uitați, butonul acela. Puteam să-l deschid doar dacă luam cheia albastră, dar acum am luat brânza aceea și nu mai trebuie să mă mai chinui, înțelegeți? Ok. Mai mergem iarăși și ne întoarcem. Și de data asta nu ne mai aruncăm. Da, bine, acum degeaba mai luăm cheia albastră, da? Bun. Ok, și acum ce fac? Pentru că... Deci, cumva pot să zic că am apăsat butonul. Și acum ce fac? Deci, m-am dus în cheia albastră și mai e o brânză. Nu te cred. Deci am terminat jocul.
Aoleu, aoleu, aoleu. Nu, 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 nu. Nu mori fix acum, Sofie. Nu mori, nu. Nu. Dă capul meu. Oh, nu. Mai, era limită, mă. Ne ducem în cheia verde. Mă duc aici. Mă duc aici. Și acum stai aici. Ok. Mă arunc și ajung aici. Ok. Și acum cum ajung acolo? Dar cred că trebuie să mai fac ceva. Ușa nu e deschisă. Serios. Serios. Deci trebuie să mai găsesc o... Știu. Știu unde e. Mai știți voi atunci unde am mers doar că greșit? Acolo s-a deschis. Și cred că e cheia galbenă. Exact ce am spus. Deci am terminat jocul. Oh my god! Help me? Ce e aici? Ce? Doamne, băi! Doamne! Bă, stai așa că mi-a sărit inima din piept. Băi, de mine și de mine. Bun, și acum ușa e deschisă. Boss fight! Aul! Cheie albă? Și eu ce ferească sfântul fac cu cheia albă? A? Mă rog. Și aici ce? Da, nu mai înțeleg nimic din jocul ăsta, ok. O să fac partea a doua cândva. Și sper că v-a plăcut videoul. Să dați like și share dacă v-a plăcut și subscribe. Să nu uitați de subscribe.